Așa, ce avem noi aici? Un proiect de pe 0160 în dezvoltare, finalizat, așa, și o sursă de alimentare care va face obiectul unui alt proiect pe technologianțați.ro. În loc de bateria de 12V am o sursă de alimentare care scoate 12V până maxim 30 de amperi și bineînțeles martorul pe 220 care ne indică puterea absorbită și tensiunea de alimentare. Aici am montat un ampermetru ca să vedem curentul absorbit pe 12V DC. Aceasta este sursa care o voi prezenta, va face obiectul unui proiect separat și aici un nou amplificator în dezvoltare cu IRFP 240, 9240, un dummy-load. Aici vom vedea inclusiv curentul absorbit pe amplificator, pe plus și bineînțeles tensiunea de offset și aici un voltmetru cu ajutorul căruia voi măsura diferite tensiuni. Acum ia să vedem, să-i dăm drumul. Așa. Deci sursa are un mic soft start. Deci dacă măsurăm aici față de aici, deci avem aproximativ 96 de volți plus minus sau plus minus 48 de volți. Deci în gol pe 220 avem 20 de W. Aici avem 12 volți. Ok, 239, avem tensiune destul de mare la priză. Aici la 12 volți un consum de mers în gol de 0,88 amperi. Și acesta este noul DP0160 cu 4 perechi de finali. Așa cum v-am obișnuit cu galben intrarea și cu albastru ieșirea. Să dau drumul și la generatorul de semnal. Am montat aici un dummy-load pe ieșirea amplificatorului de circa 200 de W. Să vedem. Avem 1 kHz. Așa. Asta e tensiunea de bias, 7,54V. Așa. Deci, la plus minus 48 avem o limitare de aproximativ vreo 20 de volți. Așa. Aici avem 2,39 amperi absorbiți. Ia să vedem cât a scăzut tensiunea de alimentare pe sursă. Avem așa. Și aici când nu ai suficiente mâini. Așa. Deci avem un 76,92 de volți. Așa. Și un plus minus 38. Deci a scăzut cu circa 10 volți. Puterea absorbită pe 220, 244 de W. Și avem un 18 ampere pe 12 volți. Dacă îi dăm aici, deci avem 12,1 volți la 18 amperi. Așa. Deci cam asta e sinusoida. O să măresc puțin și frecvența, ia să vedem. Să mă duc de exemplu la un 15 kHz. Să vedem cum arată. Sunt deja în prag de limitare.
Da, e ok. 19,2 V pe ieșire, aproape 20 de V pe ieșire la 15 kHz. Ventilatorul sursei funcționează. Așa. Să vedem dacă se încălzește. Foarte, foarte puțin, aproape deloc. La 15 kHz avem vreo 16 A la 12 V. Acum să cobor puțin și spre, să zicem, spre să ne ducem spre 100 de Hz, să zic așa. Spre 100 de Hz. Așa, deci am băgat 100 de Hz, 100 de Hz. Ok. În regulă, o să micșorez puțin. S-a încălzit. S-a încălzit. Ok. Da, radiatorul nu l-am ventilat. Deci avem aproape 100. De Hz, 2,60, aproape 2,5 amperi, 190 de W. Așa, să vedem, întoarcem puțin la 1 kHz. Da, este ok, 2,24 A. Tensiunea de bias e compensată din cauza că a încălzit foarte mult radiatorul. Să mă opresc aici. Avem circa 17 ampere acum, dar nu suntem chiar în limitare. Dacă mă duc în limitare, ajungem la 18,6 amperi. Aici avem 12 V. Da, o să mă opresc aici că deja radiatorul de la DP160 s-a încălzit destul de mult. Numai bine.